Da, să mergeți cu camera acolo. Mergeți. Să ne spuneți, vă așteptați să vină din nou iarna la munte? Nu ne așteptam. Ce faceți în acest moment? N-avea cum să vină acum. Da? Știți cum e, vremea imprevizibilă? Așa e. După atmosfera de aici, am zice că mai degrabă vine Crăciunul în loc de Paște. După cum vedeți, iarna s-a întors la munte, iar aici la Predeal a nins câteva ore bune. Zăpada s-a așternut repede și pe pârtia Clăbucet din Predeal. Omotul măsoară deja 15 centimetri.